Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iunie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 iunie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe lectura, nu pot să trec peste acest lucru și să nu le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă sprijiniți, care mă susțineți prin intermediul fiecărui like, fiecărui comentariu, fiecărui gest de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public aici pe canal. Cum de-al minteri, folosiți instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, like, hype, super like, atunci când vreți să vă arătați sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum, dragilor, haideți să trecem la energia voastră, care să știți că nu sunteți singura zodie pe care unde a apărut. Nu știu exact să vă spun, sunt deja către finalul lecturilor, dar știu că mi-a mai apărut la o zodie această energie, poate sau nu să aibă legătură cu voi. Avem Mama Stea. Este vorba despre Maria, despre Fecioara Maria, mama lui Isus, care vine cu o energie foarte spirituală. Și chiar și pentru cei care, de exemplu, acum eu nu pot să judec și nici nu fac vreo diferență între credințele fiecăruia dintre voi. Dacă nu vorbim de partea asta creștină, spirituală, putem vorbi de acea idee de a fi o mamă pentru voi înșivă. Da? Ce ne spune de fapt această energie? Despre ce ne vorbește? Despre faptul că voi sunteți într-o perioadă în care trebuie să înțelegeți o anumită situație. Trebuie să înțelegeți de ce se întâmplă această situație, ce este de învățat din respectiva situație. Această energie ne vorbește despre o grijă mai mare vis-a-vis de voi, de iubirea pe care voi vă arătați vouă, de felul în care voi vă tratați pe voi înainte de a avea grijă de ceilalți. Este, cum să spunem, voi nu puteți susține cu adevărat pe alții dacă în primul și în primul rând nu vă susțineți pe voi. Să fiți, indiferent că sunteți bărbați sau femei, să vă susțineți pe voi așa cum o mamă își susține pruncul, își susține copilul, să aveți grijă și de voi. De fapt, asta este energia generală pentru toată lumea. Lăsând acum, vorbind de partea spirituală, creștinească, să vă comportați cu voi așa cum Fecioara Maria a avut grijă de copilul ei, pentru că, cum să spun eu, dar pentru a avea grijă de pruncul ei, ea trebuie să aibă grijă și de ea mai întâi. Da? Este una fără cealaltă, parcă nu se poate. Nu? Imaginați-vă o mămică care are o sarcină. Ea trebuie să aibă grijă în primul și în primul rând de ea. Pentru ca acel copil să se nască sănătos, să nu aibă probleme, să se dezvolte armonios. Dar pentru asta trebuie să aveți un pic grijă și vis-a-vis de voi. Cred că la Zodia Rac, iasă, cei care aveți ascendent în Rac, puteți să urmăriți. Acum mi-am adus aminte. La Zodia Rac. Bun, haideți să vedem cu această energie, dar să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în săptămâna 8-14 iunie, atât pe plan
profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Avem judecata pe partea muncii, un 3 de monede, moartea, 6 de cupe. Să știți că lucruri importante se vor întâmpla atât pe partea muncii cât și pe partea relației, a cuplului. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, ia uite că imediat, da, mare grijă. Mare grijă la locul de muncă, dragilor. Haideți să vedem. Treiul de monede. Clarificăm treiul de monede, te rog, pentru dragii mei din Capricorn. Clarificăm moartea. Clarificăm arcanul major, moartea. Opa! Ei, niște blocaje aici. Clarificăm 6 de, încă o dată judecata. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să luăm cu începutul. Pe partea profesională, dragilor, aș spune că sunteți voi puteți amâna o decizie. O decizie de schimbare, ori de job, ori de loc de muncă, ori, nu știu, o schimbare din teamă sau pur și simplu din confort. Pe de altă parte, există posibilitatea ca voi să judecați destul de greșit o anumită situație dacă nu țineți cont de un anumit eveniment din trecutul vostru în care lucrurile, cum să spun eu, au cam ieșit din matca lor, poate vis-a-vis de anumiți colegi de muncă, anumiți colaboratori, anumiți tot ce ține de ramura asta profesională. Judecata vine tocmai adusă de acest turn. Turnul știu că nu prea e văzut el foarte bine, dar să știți că schimbările în general pe care le aduce turnul sunt impactante, este adevărat, și pot crea un anumit stres, o anumită nesiguranță temporară. Totuși, dacă voi ignorați anumite semne de avertizare înainte ca acest turn să vină, atunci automat, dacă ignori aceste semne, situația se poate prăbuși brusc și stresul este cu atât mai mare, schimbarea te afectează cu atât mai mult. Tocmai de aceea, în acest moment, în această săptămână cu judecata aici, eu aș spune că voi ori realizați, dom'le, trebuie să fac o schimbare majoră în cariera mea, ori că trebuie să schimbați domeniul, ori că trebuie să reluați niște studii, ori că trebuie să o luați într-o nouă direcție profesională. Poate să știți că judecata nu aduce doar, să zicem așa, apare percepția asta greșită. Că, domne, dacă vine turnul și mai vine și judecata, vai, dar e totul numai negativ, nu e adevărat. Este, de fapt, ni se arată adevărul gol-goluț. Și noi de aici trebuie să construim. Că ne poate speria, sigur. Că poate aduce un soi de anxietate, de teamă de nou și asta este adevărat. Dar asta face parte din viață. Viața nu este roz, hai să fim serioși. De când ne naștem până când murim, trecem printr-un amalgam de situații din care trebuie să ieșim. Până la urmă asta este ființa umană. Acum, trecând peste partea asta filozofică, judecata în situația de față, cum am mai spus, pe voi vă ajută să realizați că trebuie făcută într-adevăr o schimbare și să vă asumați poate un proiect important, conducerea poate unei echipe. Este un moment în care voi trebuie să, cum să spun eu, să vă recunoașteți meritele voastre, să vă susțineți voi pe voi, așa cum bine am văzut și cu energia săptămânală. Este o perioadă în care e posibil ca voi chiar să obțineți, cum să spun eu, tocmai din cauza, dar în același timp și datorită acestui eveniment din trecut, posibil nu un trecut foarte îndepărtat,
Voi ați învățat multe, a fost ca o lecție pentru voi. Și asta vă poate ajuta să avansați dacă țineți cont de această experiență din trecutul vostru și să nu amânați decizii din teama că, aoleu, îmi pierd confortul, aoleu, dar dacă nu e bine, oricum până nu încerci n-ai de unde să-ți dai seama dacă o să fie bine sau nu. Cam asta e logica. Pe partea banilor avem un 3 de monede provenit de la un rege de spade și un 4 de cupe. Voi s-ar putea, dragilor, în această săptămână din plictiseală. Avem aici zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător cu acest rege de spade. Dragilor, la voi pe partea banilor aș spune că e posibil ca un proiect, cel puțin 3 de monede, un proiect în comun să înceapă să dea și rezultate bănești, să spunem așa. Baza cumva este una destul de pozitivă. Că e vorba posibil ori de un contract cu regele ăsta de spade, documente, negocieri, ceva, o decizie financiară foarte bine calculată, care vine din partea unui șef, vine din partea unei persoane, poate să fie un contabil, avocat, o instituție, cineva care decide foarte obiectiv, da? Foarte la obiect așa. Blocajul totuși apare cu acest 4 de cupe. 4 de cupe nu ne vorbește neapărat de o lipsa banilor, ci mai degrabă de o nemulțumire. O nemulțumire sau poate chiar o șansă pe care voi să nu o observați imediat. Sau poate chiar un sentiment de nemulțumire că ceea ce vouă vi se oferă din punct de vedere financiar nu este ceea ce voi vă doriți. Așa că, per total, eu aș spune că pe partea asta financiară există o șansă, un proiect, o colaborare concretă, chiar cu semnătură de documente, dar voi parcă nu sunteți complet convinși de această ofertă sau încă nu-i vedeți valoarea. E ca și cum mai zice, mi se oferă ceva, dar nu sunt sigur că asta îmi doresc. Sau bine ar fi în această săptămână să nu decideți financiar, mă refer, doar pe baza stării emoționale de moment. Pentru că de multe ori 4 de cupe, când apare, anunță tendința asta de a respinge ceva, că ori există o lipsă de motivare, că sunteți voi dezamăgiți. Așa că puteți avea o colaborare, un proiect, o oportunitate care chiar merită analizată cu atenție și chiar dacă la prima vedere nu pare exact ceea ce voi vă doriți din punctul ăsta de vedere financiar. Mergem mai departe. În relație, dragilor dragi, în relația voastră apare o transformare radicală. De ce? Pentru că avem un 9 de spade. Și avem și arcanul major, moartea. Acest 9 de spade pentru voi, dragilor, îmi vorbește de o neliniște emoțională, teama de pierdere, teama că poate vă pierdeți partenerul sau teama că v-ați pierdut încrederea în partenerul vostru, teama sau tendința de a dramatiza situațiile poate în relația voastră. Există această teamă că veți fi din nou dezamăgiți. O teamă care s-a dezvoltat într-o ușoară anxietate și în gânduri care de obicei vă cam tulbură, cel puțin din punct de vedere emoțional, care va duce la acest arcan major. Acum, dragilor, dragi, relația voastră poate să treacă în această săptămână printr-o transformare majoră, prin o schimbare importantă în modul în care voi vă raportați unul la celălalt.
Eu aș spune că nu vreau să dramatizez, dar moartea nu înseamnă neapărat că se termină relația. Dar se termină categoric și se întrerupe felul în care relația funcționa până în acest moment. Asta da. Ce înseamnă acest lucru? Voi nu veți mai accepta multe lucruri care până acum le-ați acceptat. Apare această grijă față de voi, față de ce vă doriți voi. E ca și cum ai zice, eu îți ofer totul și tu mie nu-mi dai decât frimituri. Nu voi mai accepta acest lucru. Că de aici depinde foarte mult de fiecare în parte, în funcție de cum vă regăsiți cu această informație, ce veți face cu relația voastră, încotro va merge relația voastră. Pentru că în momentul în care tu te impui și pui piciorul în prag și spui, știi ce, eu nu mai accept asta. Pentru că motivele fiecăruia, de ce nu le mai acceptă? E ca o limită sănătoasă pe care voi o puneți pentru că ați observat că dați prea mult, aveți grijă prea mult și de fapt v-ați neglijat pe voi și ceea ce vouă v-ar fi plăcut să primiți. Aici arcanul major moartea vine categoric și spune lucrul ăsta trebuie să se încheie și se termine. Se taie cu coasa, pur și simplu. Că ce se întâmplă după? După avem variante. O relația se încheie pur și simplu, dar asta nu depinde doar de voi, depinde și de perechea voastră și de fiecare ce își dorește. Sau se apar aceste schimbări radicale, majore în relația voastră și atunci relația poate continua, dar numai cu niște schimbări majore. Mergem mai departe pentru cei care sunteți singurei. Voi, dragilor, aveți un 6 de cupe. Ia să vedem ce nostalgie din trecut și judecata. La voi, dragilor, vine o situație din trecutul vostru, sentimental posibil, în care voi va trebui să evaluați foarte bine o relație din trecut. Să învățați o lecție importantă, să vedeți ce a mers, ce nu a mers în respectiva relație și să, din toată această experiență acumulată, să puteți lua niște decizii mult mai conștiente pe viitor. Pe de altă parte, e posibil ca unii dintre voi să rămâneți cam blocați în trecut, în regrete, să evitați relațiile noi din teama de a nu repeta aceeași greșeală. Și în cazul ăsta rămâneți cumva prinși ca într-o capcană a trecutului, o capcană a nostalgiei care nu prea vă ajută foarte tare în această săptămână. Poate să fie și acest lucru. 6 de cupe vorbește într-adevăr de șansa de reconectare cu persoane din trecut sau pur și simplu întâlniri care să vă trezească așa emoții nostalgice prin foști parteneri, prieteni mai vechi, persoane care voi cumva simțiți un anumit confort, să spunem, emoțional, dar pe de altă parte 6 de cupe vine și spune nu rămâne prins în amintiri, nu trăi cu amintiri și în felul ăsta să eviți relațiile noi. Pentru că e posibil ca unii dintre voi încă să așteptați, dom'le, vreau să aștept să reapară cavalerul pe calalt sau prințesa din turn, din trecut, în loc să explorați prezentul și să-l trăiți. Surpriza săptămânii vine cu un 4 de spade și cu îndrăgostiții zodia Gemeni. Dragilor, surpriza săptămânii cu acest 4 de spade îmi vorbește de odihnă, de recuperare, de o retragere temporară, de o pauză. Este un moment în care voi ar trebui să vă cam opriți, să vă odihniți un pic, să vă regăsiți, să vă limpeziți mintea înainte de a lua poate o decizie sau înainte de a merge mai departe. De unde provine această energie de pauză? De a avea mai multă grijă de voi. Asta este ideea. Puteți să vă și confruntați cu mici probleme poate de sănătate care, vreți nu vreți, va trebui să vă cam opriți. Sau să vă dea o energie așa, mici probleme de sănătate, nu știu, orice poate să fie.
care să vă coboare un pic vibrația, să vă coboare un pic energia, dar este un prilej, să spunem, ca voi să vă gândiți mult mai bine, poate și la alte lucruri, să le analizați mult mai bine. De unde provine? De la îndrăgostiții. Îndrăgostiții, dragilor, e vorba de o alegere pe care voi ați făcut-o impulsionați mai mult de inimă, de suflet, și care posibil să vă fie adus în această stare de oboseală, în această stare de inactivitate. O alegere, zic eu, nu tocmai inspirată, aș spune. De asemenea, eu aș mai spune că are legătură poate cu relația voastră, dat fiind și această energie pe care am văzut-o aici. Voi trebuie să faceți o alegere importantă vis-a-vis de un parteneriat, de o relație. N-aș vedea o acțiune imediată. Este o decizie importantă care trebuie luată în liniște, care trebuie evaluată și este ceva totuși important poate între două relații, între două opțiuni, între două situații, care trebuie gândită. Așa că nu apare impulsivitate, nu apare grabă, voi vă retrageți sau sunteți nevoiți, poate să vă retrageți un pic, pentru a înțelege ce simțiți cu adevărat vis-a-vis de cineva sau de o anumită relație, să vă analizați, să vă clarificați lucrurile, în așa fel încât există dorința sau de mine, trebuie să fac alegerea corectă. Da? Așa că vă luați o pauză, vrând nevrând, într-o situație care aparent poate părea blocată, dar e o perioadă de liniște înainte de această alegere, această decizie. Pe de altă parte, surpriza săptămânii ar mai putea fi și faptul că răspunsul pe care voi îl căutați nu vine neapărat prin a face ceva, ci printr-un moment de liniște și de claritate. Atunci când voi nu veți forța lucrurile și vă veți calma, e ca și cum ai zice să privesc situația dintr-un unghi cu totul și cu totul diferit. Bun. Haideți să vedem și care este mesajul final pentru voi, dragilor, din Capricornia. Să vedem săptămâna 8-14 iunie. Mesaj, te rog, pentru dragii mei din Capricorn. Opa! Eu de ce a sărit că mi-am mutat și pe dragii mei copăcei. Dragilor, roluri care se inversează. Trăiește propriile tale tradiții, valori și norme, reguli. Și mai avem una. Munca de echipă va face visele să lucreze, să devină realitate. Lucrând cu ceilalți, muncind cu ceilalți, chiar te poate ajuta să ai mari împliniri. Și avem aici Orca, da? Care știm foarte bine că vânează numai în echipă, în grup. Avem numărul 6, numărul 10. Dragilor, dragi, se pare că se vor inversa niște roluri, în primul și în primul rând. Și vă veți impune, așa cum bine am văzut, anumite reguli. Se va trăi după tradițiile voastre, principiile voastre de viață, valorile voastre și regulile voastre. Asta este clar. Iar acolo, lucrul în echipă te poate ajuta, vedem foarte bine pe partea banilor, să ai niște realizări mărețe, chiar importante.
Tind să cred că e vorba de bani. Dar acum voi adaptați. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.